cu tatăl meu, argintar de profesie, și cu frații mei, doi dintre ei, să-mi strângă, să-mi doneze pentru muzeu o colecție de monede. Da? O colecție de monede, totodată o colecție de obiecte, linguri, furculițe, tacâmuri, ceea ce făceau moșii strămoșii noștri altădată și, desigur, o parte din bijuteriile pe care părintele meu le face, tatăl meu, am să le donez acestui muzeu, Muzeului Rom. Desigur că și dumneavoastră puteți să faceți acest lucru. Este o provocare pe care o lansez în această seară, pentru că am discutat cu Ciprian și am spus că mare parte din dotările acestui muzeu vor fi contribuția noastră, contribuția romilor, nu neapărat a finanțatorilor. Așa că, fraților, de noi depinde dacă vrem să dotăm acest muzeu, de noi depinde dacă vrem să punem o piatră la temelia acestei construcții și o sper și mă rog la Dumnezeu ca pe 18 decembrie la anul, când va fi și ziua minorităților, să fim din nou prezenți și să avem acest muzeu dotat cu ceea ce este specific culturii tradiției noastre. Eu mă opresc aici, nu vreau să vă plictisesc, să vă dea Dumnezeu sănătate, sărbători fericite, să vă trăiască copiii, tot ce vă doriți și să dea Dumnezeu să ne vedem la anul cu un muzeu specific, un muzeu care să însemne mai mult decât îl vedem în momentul de față. Mulțumesc mult, Ciprian, mulțumesc mult, Roman Butic, Nicoleta, te rog. Mulțumim tare mult! Nicoleta Bițu, activistă romă și director executivă la Roman Butic, vă va spune câte ceva despre expoziție, despre personalitățile rome expuse. Bună seara, nu să vorbesc mult, dar vă mulțumesc celor din cartier că ați venit și vreau să vă zic